Hello și bine v-am găsit! Numele meu este Mirela Radu și pentru următoarele minute te invit să mi te alături în încercarea de a răscumpăra vremea, cunoscând oameni simpli, dar cu o credință mare. Împreună cu noi este John Mann, un membru de bază al bisericii noastre și astăzi vom încerca să-l cunoaștem mai bine. Povestea dânsului începe la 25 mai 1938 în Bucureștiul interbelic, oraș care în perioada aceea încă era numit Micul Paris. John are 85 de ani, este soț de 64 de ani, tată a 5 copii și bunic a 16 nepoți. Prin urmare, are o vastă experiență de viață și sunt convinsă că astăzi vom avea multe de învățat de la dânsul. Vă mulțumesc, deci, pentru că ați acceptat invitația mea de a sta astăzi de vorbă. Mulțumesc pentru invitație. E plăcerea noastră să vă avem aici. Cam prin 1949 a avut loc, ați experimentat o vindecare miraculoasă în familie. Vă amintiți episodul acela? Mi-amintesc foarte bine de episodul ăsta. Aveam un frate care le cheamă Petre și s-a îmbolnăvit. Era o boală necunoscută, a crăpat pielea pe el toate. Probabil că, nu știu cum, nu-i frumos, dar îi se vedeau intestinele și pielea toată era crăpată. Nu era crăpată în mâini, în palme și în tălpile picioarelor. Restul, tot corpul lui era ca o hartă care o vede. Și s-a dus la doctor și doctorul i-a zis: doamna Mann, știi ceva? Zice, boala asta e necunoscută. Du-te cu el acasă, că în curând copilul ăsta va muri. Și nu vrem să ne înregistrăm noi cu copii morți la clinică aici. A venit mama acasă, așa cum sunt mamele, plânsă, și între timp a trecut pe strada noastră o femeie. O femeie care era credincioasă la creștin după Evanghelie. Și a zis lui mama: doamna Nica, la noi la biserică a zis că dacă postești și te rogi, Dumnezeu poate să vindece. Nu garantează, dar Dumnezeu poate să facă lucrul ăsta. Hai să facem și noi. Și femeia aia i-a zis lui mama, zice: hai să postim de mâine 3 zile. Iar mama zice: eu vreau din seara asta. Și din seara aia mama n-a mai mâncat și 3 zile am postit eu, mama și femeia. Nu știu precis, la 3 zile sau 4 zile după postul nostru, fratele meu a început să ceară mâncare. Și în 47, în 48 era sărăcie mare și nu aveam de mâncare decât niște făină și mama a făcut un fel de griș, dar nu era griș, știu că îi spune cir. Și băiatul a mâncat cir. Și a mâncat 3 zile cir și după 3 zile a început să mănânce, după vreo săptămână a început să se închidă rănile, a început să nu mai sângereze și cam la vreo o lună și ceva s-a făcut bine, nu mai sângera nimica. Și atunci s-a dus la doctor și să vadă din nou și doctorul zice: doamna Mann, te văd o femeie serioasă, ai venit cu alt copil să ne demonstrezi nouă că s-a vindecat copilul? Și zice: domnul doctor, vezi dumneatale, în actele dumneatale, cum era copilul ăsta și cum a fost. Și doctorul a zis, zice: numai o minune dumnezeiască a făcut lucrul ăsta. Dar ce s-a întâmplat? Și mama a avut ocazia să mărturisească pe Domnul la doctorul ăla și nu știu, s-a pocăit, el nu s-a pocăit, dar a rămas cu lucrul ăsta că Dumnezeu vindecă. Și asta a fost prima mărturisire a lui mama despre Domnul Iisus Hristos. Și pentru dumneavoastră, cred că a reprezentat o piatră de căpătâi în sedimentarea credinței. Sigur că da. Și eu am fost foarte bucuros când am văzut că rănile se închid și el începe să mănânce și să umble. Și dacă cineva vrea mărturia lui, veniți la biserică și eu vi le recomand pe el, că e la biserică la noi.
Astăzi are 70, câți ani? Are 73. 73 de ani. Ia, domnul. Mi se pare că în 79 a fost o ninsoare mai mare în București și nu putea să meargă decât mașinile cu două diferențiare sau mașinile grele. Eu în perioada aia lucram pe un autobuz care ducea muncitorii din București, în afara Bucureștiului, la Chitila undeva, și restul făceam alte lucruri care mi se cereau. Și în timpul ăla a venit Vasile, cumnatul meu, și zice: Nelu, avem o problemă. Zic: ce se întâmplă? Zice: a venit o mașină din Germania cu Biblii și cu alimente și trebuie neapărat să plece în seara asta înapoi. Mașina asta, minivanul ăla care este, trebuie descărcată în seara asta. Că omul ăla, mă rog, așa și-a făcut el planul, nu știu cum. Și zice: trebuie să-l descărcăm. Unde să-l descărcăm, domne? Că zic: nu putem. Trebuie să... Și atunci Dumnezeu mi-a deschis mie ochii, sau mintea, mai bine zis, și știam eu un loc de parcare așa mai mare, în spate, la Casa Scânteii. Și zic: am aflat unde. Hai să mergem în spate la Casa Scânteii. Și am mers în spate la Casa Scânteii, ca să fiu, să zic așa, chipurile că fac ceva. Am deschis capota de la autobuz, am scos furtunul de aer, ca să zic că ajut pe omul ăla care e în spatele meu, știi? Și ăla a venit în urma mea și am început să descărcăm din mașina lui în autobuz. Era aproape gata. Și în timpul ăsta, cum zice proverbul, colac peste pupoză, vine poliția cu girofarul. Se oprește la noi acolo. Ce faceți aici? Zic că le ajut pe dânsul. Ajută-l repede ca să nu încurcați circulația și plecați odată de aici. Cât se poate de repede plecați de aici. Ăla nu s-a dat jos ca să vadă ce facem noi. Nu m-a deschis ușa, a pus piciorul jos și a văzut și a plecat înapoi. Și Dumnezeu ne-a ajutat ca să descărcăm un minivan complet și să luăm tot ce a fost acolo, Biblii și lucruri, să le luăm de la el și să le punem la mine în autobuz. Și le-am pus la mine în autobuz, el a plecat, noi am plecat și salutare. Problema era că unde trebuia să le descărcăm era o pivniță mare, un bordei sau știu eu cât. Și Vasile, cumnatul meu, spune: Nelule, zice, aici e o femeie care nu doarme toată noaptea. E cu lumina aprinsă. Ce ne facem? Zic: nu știu, vedem noi ce să le facem. Înainte de a ajunge acolo, ca să vezi cum lucrează diavolul, a început să sune claxonul meu la mașină. M-am dat jos, am tras firul, că era cu curent, m-am ars la mână, în sfârșit. Ne-am dus până la acolo, baba noastră, femeia, nu era acasă sau știu eu ce făcuse cu ea. Am luat jumate din încărcătura care am avut-o, am dat acolo jos în magazia lui omul ăla. Nici el nu era acasă, dar ne-a lăsat cheia și toate astea, nici el nu era acasă și am plecat. Al doilea transport trebuia să-l duc la tata acasă, că tata avea loc unde să pună Bibliile, știi? Și când am ajuns aproape de casă, era miliția Călare. Ce faci aici? Zic: mă duc până la Neaurel. Dar cine e Neaurel? Zic: e tata al meu. Ei, dacă e tata al tău, duce. Și m-am dus, am descărcat și al doilea transport, am golit mașina și dimineața am fost bun de dus la lucru. Asta era cam pe la 2-3 noaptea. Dar Dumnezeu ne-a ajutat de am făcut așa de... Nu ne-au prins sau nu ne-au bănuit unde ce facem noi, știi? Și la fel ca
femeia aia care a fost depravată, unde sunt discoatele? Păi a fost aici. Duceți-vă și căutați-le. Așa și noi. Am scăpat ca prin urechile acului. Da, am scăpat, mulțumim la Dumnezeu. Dumnezeu v-a protejat și de ochii miliției și de urechile vecinei care nu dormea și cu toate că claxonul a sunat, nici n-a auzit, nici n-a văzut nimic. Că... Și nici oamenii care erau pe stradă, că mai erau, că asta era cam pe la 10 jumate, știi? Când ați început... Da. Când am început transportul. Da. Cum a fost? Aveați 40 de ani când ați venit în America. Cum a fost adaptarea și schimbarea? Că a fost o schimbare mare să schimbi țara. Pentru mine și pentru copii a fost mai ușor. Pentru Viorica a fost mai greu. Că, mă rog, cred că așa sunt femeile. De când sunt aici, n-am văzut o femeie în rochie, în fustă. N-am văzut o femeie cu pantofi. N-am văzut cu tare, n-am văzut. Observa lucrurile astea, diferențele de îmbrăcăminte, de cultură. Toată lumea la pantaloni, știi? Acolo la biserica unde am fost, în biserica americană, unde am fost, era o soră foarte așa ca noi, care umbla să ajute oamenii. Și a mers cu mine la Employment Division. Și ne-am dus acolo, m-a întrebat aia ceva, știi cum zice vorba, tună de Veneția. N-am știut nimic. Tufă de Veneția. Și aia îi zice lui femeia asta care a fost cu ea, zice, omul ăsta trebuie să meargă la școală, să învață engleză, probabil că meserie știe el, dar trebuie să meargă la... Și atunci ne-am dus și ne-am înscris la Rockville PCC. Fratele Aurel venise și el nu de mult. Păi, John, dacă te duci la școală, mergi și eu la școală, că și eu vreau să învăț. La Aurel Popescu. Și a mers și el, tante Valerica, eu, mama lui Pușa, încă, am mers mai mult, știi? Și dați clasă de engleză. Când profesoara ne-a zis, acum știți să vă descurcați, Viorica zice, am pierdut timpul degeaba, n-am învățat nimic. Dar pe urmă, umblând prin lume și la servici, că i-a găsit undeva la croitorie, eu am găsit iarăși la mecanică, ne-am descurcat, știi? Așa cu mica noastră engleză. Știu că pentru Sara Viorica a fost un pic mai dificilă emigrarea, pentru că era ultima din familia dânsei care a plecat din România. Ei au fost 8 frați și mama dânsei a fost foarte legată de sora Viorica și la puțin timp după ce ați plecat din România, cât încă erați în lagăr în Italia, așteptând pentru acte, dânsa a trecut la Domnul și asta a fost o lovitură mare pentru sora Viorica. Problema ei a fost, fiind mamă și fiind cu copiii, să-i controleze cu lecțiile, nu știu ce, când a venit aici a ajuns handicapată. Nu lecții, nu nimica, copiii se duceau la școală, îi învățau, au învățat binișor și mai spunea, mamă, tu nu știi nimic. Și pe ea asta... Nu s-a mai simțit așa de utilă și de folos. Eficace, zice, nu mai știu nimic, i-am pierdut. Gata, zice, nu mai știu. Dar Dumnezeu le-a purtat de grijă și au propășit și fără intervenția mamei. Au făcut acolo la liceu, pe urmă au făcut dincoace, am mers la facultate și așa mai departe. Nu ne mai lăudăm cu asta. Dar dumneavoastră ați rămas aici, uite, 40 de ani. Anul viitor se fac 40 de ani de la înființarea bisericii, în 1984. Au fost ani binecuvântați, chiar dacă presărați cu încercări aici colo și una din ele, care a fost poate cea mai grea perioadă din viața dumneavoastră, a fost încercarea cu Corina. Acum câteva minute ne-ați povestit de felul în care părinții dumneavoastră au trecut printr-o problemă similară cu fratele dumneavoastră care s-a îmbolnăvit. Și 50 de ani mai târziu,
deci asta s-a întâmplat cu fratele dumneavoastră în 1948, 50 de ani mai târziu, în 1998, dumneavoastră a trebuit să treceți printr-o vale cu Corina. Puteți să ne spuneți un pic din perioada aceea ce s-a întâmplat? Perioada asta a fost o încercare foarte grea pentru mine. În mod deosebit, Corina a fost o fată cam ambițioasă, să crampona la orice ziceam eu. Și pentru asta am iubit așa cum a fost. Și când am auzit că e bolnavă și e internată în spital și are operație, nu știu să zic așa, câte zile, dar nu la rând, în perioade așa, am plâns și mă rugam la Dumnezeu pentru ea. Și Corina mi-a fost cea mai lipită de inima mea în perioada asta. Când am văzut că nu se poate mișca, când am văzut că umblă cu cărciorul, când am văzut că nu poate să... zice, uite, știi ce avea? Pus să spăl vasele. A pus ăsta invers, a stat pe el și a spălat vasele. Uite, pot să fac ceva. Uite, pot să mă încalț. Pot să fac o tare. Ce bine că pot să fac. Și v-am mai spus eu, avea spitalul i-a dat pe cineva de la terapie și să facă exerciții. Și a făcut exerciții să urce scările, cum ar fi aici. 2 scări. Și a urcat 2 scări și Sorin, soțul ei, zice: Corina, ce-ar fi să urci 3? Ia încearcă. Și a urcat 3. Și a văzut că poate să urce 3 și câtva timp a urcat 3, pe urmă a urcat 4, a făcut 5 și a zice: gata, pot acum să urc scările. Că la ei de jos trebuie să urce scările. Cum urca scările? Stătea în fund și făcea așa, mai urca o scară, mai stătea în fund, mai urca o scară. Și când am văzut așa, mi-a rupt inima și când am văzut că nici în mașină nu poate să urce, am zis trebuie să cumpăr un minivan, să facem o rampă și ceva ca să o putem duce. Și am dus-o de câteva ori cu minivanul și era primăvara, s-a uitat la flori, îi plăcea florile, uite ce frumos, tată, ia-mi eu și pe asta, tată, ia-mi eu și pe asta, hai că avem unde să le punem. Și când am văzut că progresează, mai mult mi-am lipit inima de ea, la fel ca și de ceilalți, că nu pot să spun că și aia mică mi-e dragă, Lidiana, care da, și toți, că așa e tata, că și Biblie zice așa, că când iubește tata, nu iubește nimeni. Așa. Deci a fost o perioadă de aproape 6 luni în care Corina n-a putut să meargă. De altfel, doctorii i-a și spus că nu o să mai poată să meargă și i-a mai spus și că nu o să poată să aibă copii. Ei erau tineri căsătoriți. Dar Dumnezeu v-a dat o încurajare pentru ea și îmi spuneați că un psalm, o să vă-l dau să-l citiți dumneavoastră, un psalm care ați avut pe inimă să îl trimiteți, mai ales că în perioada aceea era descurajată, poate, și poate trecea prin depresie uneori, dar a spus că Psalmul 94, versetul 18 și 19 a fost o încurajare. Tot așa. Eu mă rugam și când am citit psalmul ăsta, mi-a venit așa în gând. Ăsta trebuie să-l citesc lui Corina. De n-ar fi fost Domnul ajutorul meu, de curând aș fi sufletul meu în locuința morților. Ori de câte ori zic, mi se clatină piciorul, dreapta ta mă sprijinește. Bunătatea ta, Doamne, mă sprijinește întotdeauna. Și ăsta i l-am dat ei și ea mereu citea asta, zice,
ăsta e versetul meu preferat și dacă zice că Domnul e așa care, când mi se clatină piciorul, mă întărește, sunt sigur că se va întâmpla lucrul ăsta. În încheiere aș vrea să vă întreb cum ați vrea să-și amintească oamenii de dumneavoastră? Cum le spui tu? Eu, din câte mi-a spus și din câte v-am cunoscut, cred că oamenii o să vă amintească de un om care n-a obosit în facerea binelui. Să dea Dumnezeu să fie așa. Cum zic, continuați să ne sprijiniți prin rugăciuni, prin prezența dumneavoastră în mijlocul nostru. Suntem mulțumitori că Dumnezeu a binecuvântat Biserica din Portland și cu copii, și cu tineri, și cu oameni în vârstă și ne bucurăm de dumneavoastră. Mulțumesc mie, mulțumesc, dragă. Mai aveți ceva să mai facem și al doilea atunci. Partea a doua, la 95 de ani, continuarea. Vă mulțumesc. Da. Vă mulțumim frumos pentru disponibilitatea dumneavoastră. Vă apreciez mult timpul care l-ați petrecut aici, cu geamurile, cu aranjamentul de aici, cu echipamentul ăsta sofisticat. Dumnezeu să își aducă slava prin ceea ce am încercat noi să facem astăzi aici. Vă mulțumesc și dumneavoastră, celor de acasă, că ne-ați urmărit până la final și rugăciunea noastră e ca ceea ce ați auzit astăzi să vă fie de folos în parcursul dumneavoastră, în demersurile dumneavoastră și vă așteptăm și data viitoare să ne fiți alături. Până atunci, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Vă mulțumim! Vă mulțumim!